Undeva în mijlocul oceanului existau două insule. Una dintre insule era extrem de frumoasă, bogată. Avea parte de o vegetație extrem de frumoasă, de nuci de cocos, plaje frumoase. Iar oamenii care trăiau pe această insulă locuiau în case extrem de mari, luxoase și frumoase. Aceasta era o insulă extrem de norocoasă pentru că nu fusese afectată de o furtună extrem de periculoasă care lovește oceanul din când în când. Pe de altă parte, la mare depărtare în mijlocul oceanului, se află o altă insulă care nu seamănă deloc cu insula pe care am văzut-o înainte. Asta nu e la fel de norocoasă. Aici nu prea există vegetație, pe jos e numai deșert, foarte rar găsești un petec de pământ, iar locuitorii acestei insule trăiesc în case dărăpânate, distruse de o mare furtună care a lovit insula. Cu mulți ani în urmă și această insulă a fost una frumoasă, plină de vegetație, insulă care dădea și foarte multă mâncare. Se făceau banane, nuci de cocos, mango și tot felul de fructe și legume exotice. Această insulă a fost lovită de o furtună periculoasă în urmă cu foarte multă vreme și de atunci e lovită în mod constant de aceste furtuni, iar din acest motiv, insula nu se poate reface. A fost distrusă complet, casele oamenilor au fost distruse atunci în acea furtună. Și de atunci, locuitorii acestei insule se chinuie să supraviețuiască de la o zi la alta. Viața este extrem de grea pe această insulă. Însă acești oameni nu știu că există o altă insulă mai bogată și mai frumoasă decât insula lor. Pe de altă parte, nici ceilalți nu știu că există o altă insulă la mare depărtare în care locuitorii o duc foarte rău, mult mai rău decât o duc ei. Draga mea, trebuie să plec la pescuit. Să sperăm că de data asta voi prinde ceva. Nu mai putem ca încă o seară să ne culcăm pe stomacul gol. Copilul nostru are nevoie de mâncare, să crească și să se dezvolte bine. Să sperăm că azi voi avea mai mult noroc la pești. Ieri a venit un rechin și a alungat toți peștii din zonă. N-am prins absolut nimic. Dar azi nu mă las, nu vin acasă până nu prind un pește. În regulă, dragul meu, eu voi fi aici și te voi aștepta. Voi avea grijă de Răzvan, micuțul nostru. Sunt optimistă, sunt sigură că de data asta vei avea mai mult noroc. Ne vedem de seară! Singura mâncare a locuitorilor era peștele. Aceștia se trezeau dis de dimineață și mergeau la pescuit în speranța că vor prinde pește, să ducă familiei și să mănânce. În cazul în care prindeau un pește mai mare, peștele era pus la congelat și le ajungeau pentru mai multe zile. Însă rar se întâmpla asta. De foarte multe ori, acest domn mergea cu undița goală, nu prindea nimic și stătea acolo de dimineața până seara. Răzvan, mama se duce în casă să facă niște pături pentru că la noapte va fi foarte frig. E posibil să ne lovească din nou acea furtună periculoasă. Așa că trebuie să mă duc să fac niște pături, să nu înghețăm de frig. Tu să fii cu minte și să nu te duci prea departe pe insulă și trebuie să-i promiți mamei că nu vei intra în apă. În ultima vreme se tot plimbă rechinii prin apele noastre. E foarte riscant. Bine, mamă, fii fără grijă. Îți promit că nu voi intra în apă. Mă voi juca pe aici. Uite cât de frumos e nisipul. Uite cât de alb e nisipul. Voi face un castel imens de nisip. Aici voi face cel mai mare castel de nisip. Trebuie să-l fac la umbră, pentru că voi folosi foarte multă apă și la cât e de cald acum afară, nisipul umed se va usca și castelul va cădea. Așa că trebuie să-l fac aici. Sper să găsească tata ceva pește, pentru că mi-e atât de foame, mă doare atât de tare burtica și m-am săturat să-i văd pe părinții mei mereu triști, pentru că nu avem de mâncare. Promit că atunci când mă voi face mare, voi găsi o cale să plec de pe insula asta și să caut o viață mai bună pentru mine și pentru familia mea. Să nu ne mai chinuim cu mâncarea, cu apa și cu supraviețuirea. Abia aștept să cresc mare și să plec de aici, ca eu și mama și tata să trăim mai bine. Deja apune soarele și tatăl tău încă nu s-a întors. De obicei venea până la ora asta? Oare s-o fi întâmplat ceva? Probabil că n-a găsit pește, dar măcar să vină în siguranță acasă. Ce-i asta? Nu pot să cred! E ceva atât de greu? Ce-am prins? Din peștele ăsta, eu și familia mea putem mânca o săptămână! Abia aștept să-i spun soției! Bună, m-am întors! N-o să vă vine să credeți ce pește mare am prins! O să mâncăm din el o săptămână! Pentru următoarea săptămână știm sigur că vom supraviețui! Apoi, vom vedea ce urmează! Ce mă bucur că ești bine! M-ai speriat atât de tare! Soarele aproape a apus și tu nu ești...
ești încă acasă. E periculos să te prindă noaptea pe mare. Știu, scumpo, dar nu puteam lăsa peștele ăsta să-mi scape. Ne hrănește pe toți. Tati, când voi fi mare, îți promit că voi pleca de aici și voi găsi un loc mai bun pentru noi. Nu va mai trebui să-ți riști viața pe mare încercând să prinzi pește pentru noi. Îmi place ambiția ta, fiule, însă va mai fi mult timp până vei crește tu mare. Între timp, haide să ne bucurăm de acest pește. 15 ani mai târziu. Încă un pic și barca asta va fi gata. Voi putea pleca să explorezi lumea, să văd dacă mai există ceva în jurul nostru sau e doar insula noastră. Mi-e greu să cred că suntem singuri și că în rest e doar apă. Trebuie să găsesc ceva. La mulți ani, fiule! La mulți ani, Răzvan! Nu pot să cred, în sfârșit ai împlinit 20 de ani! Cât de mare te-ai făcut! Dar ce faci acolo, Răzvan? De câțiva ani lucrezi la chestia aia? Ce-i chestia aia? Am și uitat că azi e ziua mea! Mamă, tată, mulțumesc! Este o barcă, v-am mai spus! N-am renunțat niciodată la visul meu din copilărie, de a pleca de aici și de a găsi un loc mai bun pentru noi. Să nu ne mai chinuim să prindem pește, să ducem și noi o viață mai bună. Nu știu de ce, dar sunt convins că există ceva mai bun pentru noi. Trebuie doar să plec și să-l găsesc. Acum că am făcut 20 de ani și că barca mea este gata, mă simt pregătit să plec de aici. Mamă, tată, a sosit momentul să plec. Auzind că Răzvan vrea să plece, părinții s-au întristat. Cum adică pleci, Răzvan? Dar aici măcar știi că ești în siguranță. Ce te faci pe mare? Singur, fără mâncare, fără apă. Dacă te atacă un rechin, unde te duci? Și dacă nu există nimic, vei ști să te mai întorci la noi, dacă nu te vom mai vedea vreodată. Mamă, tată, știu că sunteți îngrijorați și că vreți doar ce e mai bine pentru mine. Însă am lucrat la barca asta ani de zile. Am adunat niște provizii, am niște pește înghețat. Am construit o butelie pe care o pot folosi ca să-mi gătesc peștele. O perioadă voi fi în siguranță și sunt sigur că voi găsi ceva, mamă. Promit că mă voi întoarce după voi și vom merge într-un loc mai bun. Nu ne vom mai chinui aici. Dar aici suntem în siguranță, fiule. Acolo nu mai ești, ești singur. În întunericul oceanului. Mamă, nu suntem în siguranță aici. Oricând poate să vină din nou un tsunami și să ne înghită casa și pe noi cu tot cu ea. Plec pentru binele nostru. Atunci Răzvan și-a luat adio de la părinții lui, a intrat în barcă și a plecat. La revedere, fiule! Sper să ne revedem cu bine cândva! Haide, scumpo, să mergem! Sunt sigur că va fi bine! Am încredere în fiul nostru! S-a făcut beznă. În jur era liniște, nu se auzeau decât valurile. Fiind noapte, oceanul era destul de agitat. Mi-e atât de foame, mi-e și somn. Va trebui să mă opresc aici. Sper să nu mă atace vreun rechin și sper să nu vină valuri suficient de mari încât să-mi doboare barca. Răzvan a mâncat sandwich-ul cu pește pregătit de mama lui, apoi s-a pus să doarmă până a doua zi.